Ai crezut vreodată că pisica ta vrea ceva mult mai profund de la tine? Adevărul este că ea așteaptă gesturi invizibile pe care majoritatea stăpânilor le ignoră complet. Relația voastră poate fi doar o conviețuire banală dacă ratezi aceste semnale foarte importante. Dar dacă le înțelegi, vei deveni centrul absolut al întregului ei univers emoțional felin. Iată cele 7 acte de iubire pe care felina ta le așteaptă în secret. Primul act de iubire este legat de spațiul ei personal, pe care îl adoră. Ai observat că pisica fuge exact atunci când vrei cel mai mult să o mângâi? Acest comportament nu înseamnă respingere absolută, ci doar faptul că animalul se simte copleșit. Adevărata afecțiune înseamnă să ai multă răbdare și să o lași să vină singură. Când o aștepți calm, transmiți clar că respecti total libertatea și granițele ei personale. Mulți oameni forțează interacțiunea, crezând că așa demonstrează clar iubirea lor față de felina. Dar pisicile sunt animale care au o nevoie uriașă să dețină mereu controlul absolut. Oferind dreptul de a alege, tu câștigi respectul animalului pentru tot restul vieții sale. În natură, o felină care pierde controlul devine imediat o pradă sigură și vulnerabilă. De aceea, retragerea ei sub pat este doar o metodă normală de apărare instinctuală. Așteaptă calm până când ea face primul pas și se apropie ușor de tine. Lasă animalul să te miroasă profund înainte de a iniția orice fel de contact. Mirosul este principalul ei simț pentru a evalua dacă o persoană este o amenințare. Abia după ce ea își freacă ușor capul de mâna ta, poți începe mângâierea. Al doilea act de iubire este mult mai subtil, dar incredibil de important zilnic. Este vorba despre ritualul curățatului, un moment suprem de relaxare și de vulnerabilitate totală. Dacă animalul se curăță relaxat lângă tine, înseamnă că are o încredere absolută acolo. Când ochii ei sunt închiși în timpul spălării, ea ignoră complet orice pericol extern. Tu poți participa direct la acest act, prin periaje blânde pe tot parcursul săptămânii. Acest gest simplu imită perfect îngrijirea maternă primită direct când era un mic pui. Folosind o perie moale, oferi senzația clară că sunteți amândoi din aceeași familie unită. Periajul constant ajută la distribuirea feromonilor, creând o legătură olfactivă incredibil de puternică. Asta înseamnă că animalul te marchează oficial ca fiind teritoriul său iubit și sigur. În plus, periatul previne formarea ghemotoacelor de blană, care îi pot pune viața în pericol. O pisică perfect sănătoasă se spală ore întregi zilnic pentru a elimina complet mirosurile. Al treilea act de iubire presupune implicarea ta reală și constantă în jocurile zilnice. Pisicile sunt vânători înnăscuți, iar joaca este singurul mod prin care consumă energia acumulată. Când te joci cu felina, nu doar obosești animalul, ci validezi puternic instinctele naturale. O scurtă sesiune de vânătoare zilnică previne anxietatea și consolidează emoțional legătura dintre voi. Joaca cu un indicator luminos poate fi amuzantă, dar generează o frustrare mentală uriașă. Deoarece pisica nu poate prinde fizic lumina, creierul ei nu simte victoria vânătorii finale. Folosește mereu jucării fizice pe care animalul le poate prinde și mușca cu putere. Lasă felina să câștige la finalul jocului pentru a oferi un impuls încrederii sale.
O pisică plictisită va deveni foarte rapid un animal destructiv și extrem de stresat. Ascunde mici recompense prin toată casa pentru a stimula dorința ei naturală de explorare. Acest efort mental este la fel de obositor pentru ea precum un joc fizic. Al patrulea act este cel mai greșit înțeles comportament de către toți stăpânii moderni. Ai văzut cum animalul aduce mici cadouri, jucării sau lucruri mult mai puțin plăcute? În mintea ei complexă, tu ești familia pe care trebuie să o hrănească neapărat. Reacția ta la acest cadou este absolut crucială pentru încrederea în relația voastră zilnică. Nu certa animalul niciodată, ci acceptă gestul ca pe o dovadă supremă de afecțiune. Felinele aduc prada membrilor vulnerabili din propriul grup social pentru a oferi ajutor real. Prin urmare, ea te consideră un vânător nepriceput, care are o mare nevoie de sprijin. Când refuzi brusc acest dar, tu respingi de fapt grija ei sinceră și dragostea. Oferă mereu o recompensă delicioasă în schimbul acelei jucării aduse cu efort și dedicare. Păstrează mereu un ton blând și laudă animalul pentru acest gest incredibil de generos. Uneori, ea va aduce acele cadouri direct în patul tău în timpul nopții liniștite. Este un semn clar că locul unde tu dormi este considerat nucleul familiei voastre. Ajungem la actul 5, o nevoie profundă pe care o ignorăm din cauza agitației. Felina ta are o nevoie imensă de o rutină stabilă și extrem de clară. Schimbările bruște de program provoacă un stres uriaș, complet invizibil pentru ochiul tău uman. Când respecti orarul meselor, oferi animalului cel mai mare sentiment de siguranță emoțională posibil. Animalele de companie nu au ceasuri, dar ceasul lor biologic este absolut perfect calibrat. Dacă întârzi constant cu mâncarea, nivelul de stres din corpul ei va crește periculos. Încearcă să pui mereu hrana exact la aceleași ore fixe în fiecare zi obișnuită. Curățarea litierei trebuie să respecte un program foarte strict pentru liniștea ei mentală constantă. Mirosurile puternice sau o litieră murdară distrug complet iluzia de teritoriu perfect, sigur și curat. Mutarea mobilei prin casă poate declanșa episoade severe de anxietate pentru un animal foarte sensibil. Pisicile își marchează traseele prin casă folosind glandele odorifere situate pe fața lor micuță. Dacă muți obiectele, elimini acele repere invizibile care o ajută să navigheze în maximă siguranță. Când trebuie să faci schimbări, introdu obiectele noi treptat pentru a evita panica totală. Actul 6 de iubire este direct legat de modul în care comunici vizual zilnic. Ai observat vreodată că animalul te privește intens și apoi clipește foarte lent și ușor? Acesta este un echivalent felin al unui sărut, o declarație clară de iubire foarte profundă. Răspunde mereu la acest gest minunat, clipind la fel de încet și privind foarte blând. Acest schimb simplu de priviri scade stresul și creează o conexiune profundă și foarte puternică. În limbajul felin, o privire fixă și continuă reprezintă o amenințare extrem de gravă. Când felina închide ochii în prezența ta, ea devine absolut vulnerabilă în fața întregii lumi. Ea transmite astfel că are suficientă încredere încât să renunțe la vigilența ei naturală. Fă acest exercițiu de clipire lentă în fiecare zi pentru a liniști profund felina.
Vei observa imediat cum atitudinea felinei se va schimba radical în doar câteva zile. Tonul vocii tale este la fel de important ca privirea în timpul acestor interacțiuni. Folosește mereu o voce calmă și caldă atunci când vorbești direct cu pisica ta iubită. Felinele răspund mult mai bine la sunetele înalte și moi decât la strigăte puternice. Dacă ridici tonul la ea, distrugi complet încrederea clădită zilnic cu atât de mult efort. Ajungem la actul 7, care este probabil cel mai emoționant lucru care poate exista. Este momentul magic când decide să doarmă lipită de tine sau chiar pe hainele tale. În sălbăticie, somnul este momentul în care animalele sunt cele mai expuse și vulnerabile. Alegând să doarmă cu tine, felina îți spune clar că ești marele ei scut protector. Când o lași să doarmă acolo netulburată, confirmi că este mereu în deplină siguranță. Nu o alunga noaptea din pat, deoarece acest gest dur îi poate răni profund sentimentele. Mirosul tău impregnat în așternuturi îi oferă o senzație incredibilă de pace și de liniște. Chiar și atunci când lipsești, ea va căuta intens hainele tale pentru a se alina. Lasă un tricou purtat pe pat când pleci la muncă pentru a reduce rapid anxietatea. Animalul va dormi pe el, simțind profund că o parte din tine a rămas acolo. Un alt aspect esențial al somnului este respectarea pozițiilor ciudate pe care le adoptă frecvent. Dacă doarme pe spate, cu burta expusă, înseamnă clar că se simte absolut în siguranță. Burta este cea mai vulnerabilă parte, protejând toate organele interne vitale ale felinei tale. Rezistă tentației de a o mângâia pe burtă atunci când doarme adânc în această poziție. Pentru o pisică, atingerea bruscă a burții declanșează un reflex instantaneu de apărare extrem agresivă. Multe zgârieturi apar exact din această neînțelegere uriașă între limbajul uman și cel pur felin. Rezumând aceste 7 acte, observăm că iubirea felină este bazată pe respect total și siguranță. Ele nu iubesc zgomotos ca niște câini, ci subtil și mult mai greu de descifrat. Dragostea lor se câștigă în timp, prin gesturi mici, constante și complet pline de răbdare. Atunci când o respecti, o hrănești și îi înțelegi zilnic acel limbaj complet ascuns, ea va răspunde oferind inima ei mică pentru tot restul vieții sale pe acest pământ. Legătura pe care o formați devine absolut indestructibilă și este plină de o magie pură. Urmărește cu mare atenție felina ta începând de astăzi și observă aceste mici detalii fascinante. Vei descoperi rapid cum felina îți spune "te iubesc" în sute de moduri complet tăcute. Fiecare mișcare a cozii și fiecare privire ascunde un mesaj secret destinat doar ție, personal. Tu ești universul ei întreg, singurul om care o poate face cu adevărat foarte fericită. Păstrează casa un mediu calm, extrem de sigur și plin de stimulente pentru mintea ei. Nu uita că o pisică fericită va trăi mult mai mult lângă stăpânul ei iubit. Aceste animale minunate ne învață zilnic o lecție valoroasă despre iubirea pură și complet necondiționată. Fii mereu atent la nevoile ei tăcute, iar ea va fi alături de tine necondiționat. Înțelegerea psihologiei feline transformă o casă în locul cel mai sigur și plin de iubire. Respectă limitele impuse de ea
și animalul va veni singur să ceară multă afecțiune. Oferă doar timp zilnic și ea va oferi toată încrederea de care este perfect capabilă. Fiecare zi este o nouă șansă de a consolida această relație absolut magnifică trăită împreună. Așadar, data viitoare când felina fuge, amintește-ți mereu regula clară a spațiului ei profund personal. Privește lumea prin ochii ei mari și vei înțelege exact ce simte adânc în interior. Iubirea pentru animal înseamnă înțelegere profundă, răbdare infinită, respect reciproc și o grijă zilnică constantă. Fii cel mai bun prieten al ei, iar ea va fi mereu gardianul tău tăcut. Apreciază fiecare clipă petrecută alături de acest suflet minunat care a ales definitiv casa ta. Acum știi exact cum să câștigi inima felinei tale pentru tot restul vieții trăite împreună.